În prezența lui Bercea Mondialu, președintele s-a simțit bine, a dansat și a fost tot un zâmbet. În mijlocul magistraților s-a încruntat. A auzit Constituția invocată nu glumă, ci ferm. S-a dus la CSM să-și impună voința, judecătorii să înceteze protestele. A aflat de ce nu o vor face. Mă uit la dumneavoastră ca la Dumnezeu. Deci știu ce eu fac parte, deja ați calificat acțiunea noastră ilegală. Este. Ea este foarte legală. Puterea judecătorească direct din Constituție își trage obligația de a-și apăra independența. Nu trebuie să ne-o dați dumneavoastră nici legislativ. Eu vă invit experimental să faceți o simulație de proces cu mine. Mă ofer eu pentru o ședință de judecată pe care m-aș condamna imediat. Dacă eu aș fi judecătorul. Curtea Constituțională a stabilit ilegalitatea. Nu e adevărat. Îmi pare rău. Domnul președinte, aducem decizie. Doamna, a stabilit că nu era legal să vă stabiliți singur sporul salariului. Nu va interpreta Consiliul Greț să mă creditați cu corectitudinea opiniilor exprimate. Nu, cu corectitudinea credinței. Da, doamnă, în instanță. Deci, n-aș vrea să intru în... Suntem într-o situație foarte gravă în justiție, cu toată condescendența. Nu așa se rezolvă problema, domnul președinte. Cum credeți dumneavoastră că ar trebui să arate statutul judecătorului? Așa cum arată sau are în vedere clasa politică să-l modifice? Doamna Bărbulescu, vă pot da un răspuns. Apar n-am cum arată statutul dumneavoastră. Aceasta e cheia conflictului între justiție și puterile statului. Acum 4 zile, Monica Macovei, o voce cu influență asupra partidului de guvernare Portocaliu, pleda pentru ca justiția să se supună politicului. Le-am dat șansa, luați puterea, autoguvernați-vă. Au trecut 4-5 ani, vedem ce s-a întâmplat și cred că nu e cazul să le mai dăm încă 5 ani sau încă 10 ani. Cred că e cazul să se intervină. Sigur, ca un domeniu atât de important, și aș spune cel mai important, că dacă justiția nu merge, nimic nu merge și nu se reglează în țară, deci nu se poate ca acest domeniu să rămână în afara deciziei politice, pentru că atunci nu se poate face nicio schimbare. În martie, președintele Băsescu dădea un exemplu despre cum vede el justiția. Absolut șocant. Va trebui la nivelul CSM-ului găsită o formulă ca judecătorii și procurorii să își apropie punctele de vedere legate de arestarea preventivă. Magistrații au ignorat indicația. Pe bună dreptate, ani de zile i-a luat României să scape de această practică de pe vremea comunismului. Sămânța conflictului dintre justiție și guvern nu sunt banii, ci supunerea acestei puteri în fața politicului. Banii sunt mijlocul prin care justiția se vrea îngenunchiată. Guvernul Boc a fost avertizat insistent să nu facă exact ce face acum, încă din mai. Într-o rezoluție adoptată la Cracovia, Asociația Europeană a Magistraților a cerut guvernelor europene să nu știrbească independența judecătorilor. Rezoluția nominalizează România în particular și cu îngrijorare, oricare ar fi fost greșelile justiției expuse îndelung de mass media, această putere e singura garanție a existenței statului de drept, a drepturilor și libertăților civile ale românilor, chiar și teoretice, așa cum se întâmplă la noi uneori. Dar altfel, fără justiție liberă, abuzurile, arbitrariul și nedreptățile nu vor mai fi doar niște cazuri cum sunt acum, ci vor fi o regulă.